Așa, frate, păi, sunt Mac Gaming și astăzi vom juca Roblox Backshot. Cu băieții buni, cu Boris. Hai, ne uităm acum cum se joacă acești nemernici. Ok. E și reintră. De fapt nu e și că ți s-o pe video. Ok, începe. Boris, hai mai repede, că alții au copii acasă. Eu n-am. Hai, sunt în spatele tău. Good day, everyone. Each round you will be given 3 utilities. Use your utilities wisely to win. Mamă, ce? Are you ready? Of course not. O să sar acum un lonț în cap. No, cum se joacă jocul ăsta? Nu m-am jucat. Nu m-am jucat. Ce e asta? Nu pot să-i trag în capul de ăla. Tu! Ia dă-i. Bă, cum se joacă, mă? Cum se joacă? Boris, te-ai dus. Nu mers. Bun, și eu ce fac acum? Totul. Bagă la maț. A, ce se întâmplă? Așa eu vreau să-mi dau în cap. Da, se mai mișcă mă ăsta. Mâna asta misterioasă. Mâinile. Ia. Mamă, dar unde e mai fost? Că o să fugi găinile din cotieț. Opa, opa. Ah! No, no. Yes. Tot eu. Eu sculupă și cu dalea. Nu pot să trag. E da, bă, pe mine, sau pe Boris. Dar nu știu, că nu merge nimica. Că-i prăjit. Ia că dau pe mine. Și... Na-a. Na-a. Bă, dar tot eu. Tot eu. Dar numai eu. It was a blank shell, și?
Aia acolo sus numele. Oh, shit. Nu. Pe bune, mă. Iată că nu merg. Taci, bă, te... Tu ai un HP, mă. N-ai tupeu. N-ai tupeu să dai pe tine. N-ai tupeu. E da, n-ai tupeu. No. No. Unde e, me? Te rog. Easy, slavule, apucă-te de Valorant. Bine, hai din nou. Nu da bani. Nu dat bani. Vă scot pe toți la șoarma cu banii ăștia. Bine, că-mi dă 800 de lei, mă. Bine, hai că rup pe ăsta. Ceva cutscene de ăsta. E făcut cu PowerPoint.